încă o dată Sfântul Pahomie ne-a adunat la Gledin ca să fim împreună la Sfânta Liturghie și la rugăciune. Și pentru această bucurie dăm slavă lui Dumnezeu. Cuvântul de învățătură pe care vi-l pun la suflet este simplu, dar important. Sfântul Ioan Scăraru, pe care îl pomenim astăzi, și Sfântul Ierarh Pahomie de la Gledin, episcopul Romanului, au fost oamenii rugăciunii și ai postului. De aceea mi-am început cuvântul cu acest verset din Evanghelia citită astăzi. Acest soi de demoni cu nimic nu pot ieși decât numai cu rugăciune și cu post. Am luat textul din Evanghelie, dar este o problemă pe care ar trebui să o medităm tare serios. Pentru că și în ce privește rugăciunea, și în ce privește postul, noi suntem deficitari. Puternici au fost Sfântul Ioan Scăraru și Sfântul Pahomie de la Gledin, dar noi suntem deficitari. Și în ce privește rugăciunea, și în ce privește postul. Voi aminti câte ceva din preocupările celor doi care, în ce privește rugăciunea și în ce privește postul, sunt ilustrativi, sunt exemple de luat în seamă. Sfântul Ioan Scăraru a trăit în viacul al VI-lea. Renumele pe care îl are se datorează unei cărți. El a fost tareț în muntele Sinai, un călugăr foarte bun, rugător și postitor, și la un moment dat a scris o carte de folos în toată lumea, Scara Raiului. De acolo i se și trage numele. Cartea lui are 30 de capitole, 30 de trepte, ca cei 30 de ani ai Domnului Iisus Hristos, trepte duhovnicești pe care urcând ajungem acolo unde a ajuns El, în Raiul lui Dumnezeu. Oricum nu voi lua cele 30 de trepte pe fiecare în parte, ci vă voi spune doar atât că, referindu-se la rugăciune și la post, pentru fiecare a scris câte o treaptă. Și Sfânta Biserică îl pomenește tocmai astăzi, în duminica a patra din post, când anul acesta s-a nimerit să fie pomenit și Sfântul Pahomie de la Gledin, episcopul Romanului. Am zis că și Sfântul Ioan Scărarul și Sfântul Pahomie au fost oamenii rugăciunii și ai postului. Și acum am zis câteva cuvinte doar referitoare la Sfântul Ioan Scăraru. El a și definit rugăciunea. Am zis că noi suntem deficitari în ce privește rugăciunea, de aceea nici nu reușim întotdeauna să realizăm ceea ce am dorit să realizăm. Evanghelia de astăzi, tocmai lucrul acesta îl subliniază. Domnul Hristos a tămăduit un tânăr îndrăcit. Ucenicii nu l-au putut tămădui. Și după ce Domnul Hristos l-a tămăduit, rușinați în casă, i-au întrebat, Doamne, noi de ce nu l-am putut tămădui? Din pricina puținei voastre credințe. Pentru că acest soi de demoni nu ies decât cu post și cu rugăciune.
Vreau să vă spun că atât Sfântul Ioan Scăraru, cât și Sfântul Pahomie de la Gledin au fost oamenii rugăciunii și ai postului. Și revin la Sfântul Ioan, care a scris cartea aceea minunată, Scara Raiului, că dă și o definiție a rugăciunii. Simplă, dar eficientă. Zice el, rugăciunea, după conținutul ei, este însoțirea omului cu Dumnezeu. Dar după lucrarea ei este susținătoarea lumii. Auziți, rugăciunea ține lumea. Și asta ne învață Sfântul Ioan Scăraru, pe care Biserica îl pomenește în a patra duminică din postul mare. Rugăciunea ține lumea. Că altfel el ne învață nu numai să ne rugăm, dar și să postim. Și tot în Scara Raiului zice așa, nu veți uita poate niciodată spusa lui. Zice, bietul om, nu se mai satură de-ar mânca tot grâul din Egipt și dacă ar bea toată apa Nilului. Vedeți? Ne învață să ne rugăm și să postim. Ne învață să ne rugăm și să postim. Ori lucrul acesta îl face și Sfântul Pahomie. Sfântul Pahomie, frățiile voastre consătenii lui, știți că s-a născut aici, la anul 1674, că a fost tareț la Mănăstirea Neamț, că a plecat la Kiev, la Lavra Peșterilor, să se năvoiască prin rugăciune și prin post. Că în 1711 ajunge episcop la Roma. Are și cinstea de a-l unge domn pe Nicolae Mavrocordat. Dar, fiindu-i tare dragă rugăciunea și postul, după ce mai ajunge odată pe la Lavra Peșterilor, pe la Kiev, vine în Munții Neamțului și se nevoiește acolo și renunță la episcopat. Auziți câtă smerenie! Renunță la episcopat pentru rugăciune și pentru post. Și așa, după cum știm, el moare în anul 1724. Acum unii zic că moaștele lui ar fi la Kiev, alții zic că a revenit la Mănăstirea Neamțului și ar fi acolo la un schit moaștele lui. Acum vom vedea. Dar ceea ce vreau să subliniez este că și el, ca și Sfântul Ioan Scăraru, a fost omul rugăciunii și omul postului. O minune din viața Sfântului Ioan Scăraru, de data aceasta, din care vedem cât de eficientă este rugăciunea. Multe nu ni se împlinesc nouă, nu ne se împlinesc că nu ne rugăm. Citim în Scara Raiului, pe care am pomenit-o, că la un moment dat l-a trimis pe ucenicul lui Moise să aducă un sac de pământ, care a fost în pelerinaj la muntele Sinai, știți că este stâncos muntele, lângă mănăstirea Sfântului Ioan Scăraru, mănăstirea Sfânta Ecaterina din Sinai. E pământ pietros, o grădiniță mică au. L-a trimis pe Moise să aducă pământ cu sacul de departe, de unde era pământ fertil. S-a dus, drumul era lung, afară era cald, a obosit și pe la miază s-a adăpostit sub o stâncă, s-a adormit.
Dar i s-a părut că l-aude pe Sfântul Ioan strigându-l. S-a trezit, a luat sacul, a ieșit de sub stâncă și ce s-a întâmplat? Imediat stânca s-a prăvălit, s-a rupt. Dacă rămânea, dormind sub stâncă, îl strivea. După ce a ajuns acasă, l-a întrebat Sfântul Ioan Scărarul: cum ai umblat? Am umblat bine, dar era cât pacii să se prăvălească peste mine o stâncă. Și dacă nu mă strigai tu, eram acum mort. Și Sfântul Ioan a realizat că tocmai în momentul acela, el, de acolo, de departe, se ruga pentru ucenicul său Moise. Rugăciunea ține lumea. În cartea Scara Raiului veți găsi multe exemple de genul acesta. Și Sfântul Pahomie de la Gledin și el lucrul acesta a făcut. S-a rugat lui Dumnezeu și a postit mult. A postit mult. Acum, întâi de toate, Evanghelia de astăzi ne spune că lucrurile se rezolvă prin rugăciune și prin post. Și vezi, zice, de ce cred eu că e așa actuală această Evanghelie? Pentru că lumea în care trăim noi se roagă puțin și postește puțin. Unii zic că nu pot posti, Dumnezeu îi știe pe toți dacă pot sau dacă nu pot. Oricum, rugăciunea și postul rămân cele două albi cu care creștinul se ridică de la pământ la cer. Și cei doi sfinți pe care îi pomenim, și Sfântul Ioan Scăraru, și Sfântul Pahomie, consăteanul dumneavoastră, s-au ridicat în sus prin rugăciune și prin post. Și am zis că trăim într-o lume ce se secularizează, preocupările față de rugăciuni nu sunt așa de multe. Eu sunt mereu preocupat și alți preoți. De faptul că participarea la Sfânta Liturghie nu este așa cum am dori-o noi. Vedeți, sunt localități, sunt sate unde oamenii încă merg la biserică în toată duminica. Dar sunt și multe locuri unde tare puțin tei merg la biserică. Acum vă dau și un exemplu din lumea aceasta modernă. A scris o carte un alt preot, Ștefan Anagnostopoulos. Cartea lui e scrisă în anii aceștia, în Grecia e scrisă. Și el acolo, printre alte lucruri, pentru că tâlcuia liturghia, relatează o sumedenie de întâmplări și o întâmplare este următoarea. Domnul Costa era mare demnitar la Atena, dacă o fi murit, poate trăiește, dar la biserică nu-i plăcea să meargă, ca mulți alți intelectuali, nu era ateu, dar nu mergea la biserică. Și îi plăcea totuși ca la marile sărbători să se ducă în satul lui, în Vrontul de jos, să participe la tradițiile din sat. S-a dus și anul acela, la Crăciun, la Vrontul de jos și verișorul lui la care trăgea a zis: domnul Costa, știm că nu-ți place să vii la biserică. Până mergem noi la biserică, familia lor mergea la biserică, până mergem noi la biserică, dumneata rămâi acasă și după ce ne întoarcem, întindem o masă mare și ne bucurăm de sărbătoare. A rămas acasă, dar s-a plictisit și la un moment dat a zis: hai să mă duc să văd ce fac oamenii aceștia la biserică. S-a dus. Era tocmai în momentul în care părintele citea rugăciunile prefacere. Știți că înainte ca prescura și vinul să se prefacă în trupul și în sângele Domnului, în taină, în altar,
Preotul citește o rugăciune și binecuvintează pâinea și binecuvintează vinul. Și ce vede Costas? Vede în Sfântul Potir un copilaș prea frumos. Ceilalți creștini vedeau ce vedem și noi. O bucată de prescură și un potir de vin pe care le binecuvintează preotul. El a văzut un copil prea frumos în potir. A văzut cum înspre cuminecarea credincioșilor preotul tranșează copilașul. Și când a zis cu frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste, apropiați-vă, a văzut că îi cuminecă pe creștini cu carne și cu sânge. A căzut în genunchi și a exclamat puternic în biserică, cred, Doamne, cred, Doamne. Și de atunci încolo s-a dus în toată duminica la biserică. Vreau să zic că de la cei doi, de la Sfântul Pahomie, de la Gledin și de la Sfântul Ioan Scăraru, învățăm lucrul acesta, să ne rugăm lui Dumnezeu, pentru că rugăciune ține lumea. Sunt multe necazuri și greutăți și nu întotdeauna ni se rezolvă pentru că nu ne rugăm. Nu ne rugăm. Rugăciunea și postul. Acum, postul e de folos. Suntem a patra duminică din postul mare și Sfântul Pavel ne zice, referindu-se la rugăciune, că rugăciunea e un antrenament spiritual pentru noi credincioși, că mari sportivi, înainte de a deveni competitivi, se antrenează, bunii credincioși, și ei trebuie să se antreneze ca să iasă biruitori împotriva păcatului, împotriva diavolilor care îl țineau pe copilul pe care l-am văzut tămăduit de Mântuitorul. Și Sfântul Pavel zice, în prima epistolă către Corinteni, în capitolul 9, începând cu versetul 24, nu știți voi că cei care aleargă în stadion, toți aleargă, dar numai unul ia premiul. Alergați așa ca să luați. Și oricine se luptă se înfrânează de la toate. Și aceea ca să ia o cunună stricăcioasă, iar noi nestricăcioasă, vedeți? Ne înfrânăm ca să ne antrenăm să luăm cununa. Eu deci așa alerg, nu ca la întâmplare, așa mă lupt, nu ca lovind în aer, ci îmi chinuiesc trupul meu. Își chinuia Pavel trupul cu poftul. Și îmi chinuiesc trupul meu și îl supun robiei, ca nu cumva altora propovăduind, eu însumi să mă fac netrebnic. Post și rugăciune. Rugăciune și post. Dar încă un lucru foarte important. Să știți că postul de bucate, dacă nu-i însoțit de postul de răutate, n-are nici o valoare. Zice prorocul Isaia, în capitolul 58 al cărții sale, începând cu versetul 6, lucrul următor. Nu știți voi postul care îmi place? Zice Domnul, rupeți lanțurile nedreptății. Dezlegați legăturile jugului, dați drumul celor asuprit și sfârmați jugul lor. Împarte pâinea ta cu cel flământ, adăpostește în casă pe cel sărman, pe cel gol îmbracă-l și nu te ascunde de cel de un neam cu tine. Atunci lumina ta va răsări ca zorile și tămăduirea ta se va grăbi. Dreptatea ta va merge înaintea ta, iar în urma ta slava lui Dumnezeu. Nu vreau să mai stăruiesc. Am vrut doar să subliniez faptul că
învățăturile despre rugăciune și despre post. Tare bine ne vine nouă, care ne rugăm puțin, postim puțin. Și duminica de astăzi ne îndeamnă să ne gândim bine și să ne rugăm și să postim și pe lângă post de bucate, să facem post de răutate. Aceste lucruri am dorit să vi le pun la suflet. Astăzi când am venit să-l sărbătorim aici, pe consăteanul dumneavoastră, pe Sfântul Pahomie de la Gledin, episcopul Romanului. Aceste lucruri am venit să vi le punem la suflet, să îl felicităm și pe părintele și pe dumneavoastră, pentru că aveți preocupări legate de sărbătorirea consăteanului dumneavoastră, pentru că după slujbă binecuvântăm și capela mortuară și toate acestea sunt semn că încă în Gledin există preocupări duhovnicești, preocupări religioase. Dumnezeu să vă dea sănătate și postul să meargă liniștit înainte, iar Sfintele Paște să vă aducă multe, multe bucurii. La mulți ani!